Salut! Iată că am ajuns și la ultima lecție din acest modul. Am aici submarinul, gata personalizat. Sunt foarte curioasă cum arată și jucăriile voastre, așa că profit de acest moment ca să vă invit să ne trimiteți poze cu proiectele voastre de Brico și haideți să vedem ce ne-a pregătit specialistul pentru lecția cu numărul 4 din modulul de lumea apelor. Ei bine, povesteam în lecția trecută despre submarin și astăzi o să aflăm mai multe lucruri despre această embarcațiune. Ei bine, submarinele au posibilitatea navigației mixte. Asta înseamnă, da, că așa cum am văzut și în lecția trecută, ele pot pluti la suprafață sau se pot scufunda pentru a cerceta adâncurile mărilor și ale oceanelor. Și, de regulă, atunci când folosim termenul de submarin, ne referim la o navă militară, pe când atunci când vorbim despre mijlocul de transport pe care îl folosesc oamenii de știință ca să cerceteze adâncurile sau pentru a face tot felul de lucrări, folosim termenul de submersibil. Așa cum știm din lecția trecută, submarinele reușesc să plutească și să se scufunde datorită densității. Ele au niște rezervoare care pot fi umplute cu apă sau cu aer, astfel încât acest lucru determină modificarea densității, așa cum spuneam. Rezervoarele acestea sunt situate în partea de jos a submarinului și mai poartă numele de tancuri. De asemenea, submarinele sunt prevăzute și cu pompe de balast, cu ajutorul cărora submarinele pompează apă în interior, da? Pentru a deveni mai grele și a se putea scufunda și tot cu ajutorul pompelor de balast scot apa din interior astfel încât să devină mai ușoare și să se poată ridica deasupra apei pentru a pluti. Ei, și acum, haideți să facem și noi un experiment, să vedem mai bine ce se întâmplă cu submarinele noastre. Pentru acest experiment ne vom imagina că sticla aceasta reprezintă submarinul și atunci când o așezăm în apă, da, o să vedem cum ea plutește și când pătrunde apa prin tancurile acelea despre care vă povesteam mai devreme, da, prin rezervoare, o să vedem cum încet, încet începe să se scufunde. Hai să o și ajutăm un pic. Așa, uite că se umple cu apă și ta-da! Ce să vezi? S-a scufundat. Și asta s-a întâmplat, da, pentru că tancurile sau rezervoarele au fost umplute cu apă. Dar cum reușim oare să scoatem submarinul nostru la suprafață? Păi ca să facem asta, așa cum vă povesteam și mai devreme, trebuie să scoatem apa din rezervoare. Și pentru asta o să mă folosesc de un pai. Punem aici în sticla noastră și punem ochișorii de atenție să vedem ce se întâmplă atunci când suflu prin pai și eliminăm apa. Voilà! Iată, uite, submarinul nostru s-a ridicat. Coboară și dacă suflu din nou să scot apa, tada! Dacă
Dacă lecțiile trecute am povestit despre râuri și despre lacuri și despre mări, iată că a venit vremea să povestim și despre oceane. Ce sunt oare oceanele? Ei bine, oceanele sunt întinderi foarte mari de apă sărată, aproape 71% din suprafața planetei noastre este acoperită de apele oceanelor și tot oceanele sunt și cele care despart continentele. Pe suprafața planetei știm cu toții că există mai multe forme de relief și sunt convinsă că cel puțin parte dintre ele le cunoașteți și voi. Cu siguranță ați auzit de munți, de dealuri, câmpii și așa mai departe. Dar oare sub apa oceanelor ce se află? Păi, dacă coborâm sub apa oceanelor, o să descoperim că și aici există un relief subacvatic. Și pentru asta vă invit să aruncăm o privire pe activitatea interactivă. Ei bine, în activitatea interactivă găsim mai multe informații despre ceea ce este oceanul, găsim informații și despre relieful subacvatic și o să ne uităm în curând ca să putem să ne facem o imagine mai clară, zonele oceanului, desigur informații despre animalele și plantele pe care le găsim în ocean și, în ultimul rând, așa cum v-am obișnuit deja, curiozități despre lumea oceanelor. Și acum, haideți să aruncăm o privire pe relieful subacvatic și să vedem ce forme găsim sub apă. Ei bine, așa cum vedem și în imagine, există platforma sau platoul continental. Acesta reprezintă prelungirea continentului sub apă. Este o câmpie netedă și ușor înclinată și are un rol foarte, foarte important atât pentru pescuit cât și pentru extracția de petrol și gaze naturale. Următoarea formă de relief este reprezentată de taluzul continental sau versantul continental. Acesta este cel care face legătura dintre platoul continental și fundul oceanului. Mergând mai departe, câmpia abisală, care reprezintă cea mai mare parte a bazinului oceanic și, desigur, mai sunt și alte forme de relief subacvatic, cum ar fi, de exemplu, gropile abisale. Acestea reprezintă părțile cele mai adânci de pe fundul oceanului, cum ar fi, de exemplu, groapa Marianelor din Oceanul Pacific. Și de asemenea mai există dorsalele oceanice, acestea reprezintă lanțurile de munți subacvatici. Șelful este o altă formă de relief subacvatic. Pe vremuri aceasta era o zonă de uscat, însă odată cu topirea ghețarilor, el a fost inundat de apa acestora și nu în ultimul rând mai sunt canioanele subacvatice, care sunt așa ca niște văi. Ei bine, vă las și pe voi să explorați activitatea interactivă după lecție și sunt convinsă că veți descoperi niște informații super, super interesante. Și acum, haideți să mergem mai departe să vedem ce alte lucruri mai descoperim împreună. Dacă în lecția trecută am vorbit despre mări, haideți să facem așa o comparație între mări și oceane și să vedem care este diferența dintre acestea. Păi, în primul rând, așa cum probabil v-ați dat seama și voi, o mare este mult mai mică decât un ocean și, așa cum am mai spus, este practic o parte a oceanului. O altă diferență între cele două constă în adâncime, pentru că oceanele au o adâncime mult mai mare decât mările și implicit din cauza adâncimii și o presiune a apei mult mai mare decât presiunea apei din mări.
O altă diferență între mări și oceane constă în viața subacvatică, pentru că în mări întâlnim o mai mare diversitate de specii, pe când în oceane găsim mai puține animale și plante care trăiesc aici, din cauza temperaturilor și a presiunii. De asemenea, mările spuneam că sunt parțial închise, da? Pentru că sunt situate între uscat și ocean, pe când oceanele sunt întinderi de apă deschise. Și în ultimul rând, o altă diferență vizează curenții marini, pentru că aceștia sunt prezenți pe suprafața oceanelor și pot afecta clima și de asemenea pot genera uragane, iar acest lucru nu se întâmplă pe suprafața mărilor. Așa cum am aflat deja, găsim apă pe pământ, în râuri, lacuri, în pânza freatică, mări, fluvii și oceane. Dar oare cât din cantitatea totală de apă reprezintă fiecare dintre aceste surse? Ei, ca să aflăm, e nevoie să facem un experiment și pentru asta vă invit să vă apropiați. Bun, am așezat aici în acest pahar cantitatea totală de apă de pe suprafața Pământului. Bineînțeles că este scalată și ne imaginăm că aceasta este toată cantitatea de apă de pe planeta noastră. Și o să avem nevoie de 5 recipiente pentru a reprezenta sursele de apă de pe planeta noastră, respectiv oceanele, ghețarii, pânza freatică, lacurile, râurile și atmosfera. O să păstrez vasul acesta pentru a reprezenta oceanele și din cantitatea totală de apă de pe Pământ, ia să vedem cât reprezintă fiecare sursă. Oare sunt cantități egale sau poate unele surse au mai multă apă decât celelalte? Voi ce credeți? Bun, haideți să vedem. Din vasul acesta, da, spuneam că reprezintă cantitatea totală de apă de pe planetă. Vom extrage treptat apa care se regăsește în fiecare sursă. Și pentru ghețari o să punem o linguriță din apa planetară în această eprubetă și cantitatea aceasta de apă este reprezentată de ghețari. Mergem mai departe și reprezentăm apele subterane și ele ar fi tot cam o lingură. Super. Hai să vedem acum lacurile. Păi, lacurile ar fi așa, cam cât ai cuprinde într-un pai din acesta. Ia uite, apa lacurilor de pe întreaga planetă. Și să vedem acum cât reprezintă apa râurilor și mai puțin. Și, nu în ultimul rând, apa din atmosferă. La fel, foarte, foarte puțin. Iar apa aceasta care a rămas în pahar reprezintă apa oceanelor. Care ar fi oare zonele oceanului? Ei bine, cu ajutorul acestui vas o să le putem explora împreună și să aflăm mai multe despre fiecare. Să vedem. La suprafață avem zona însorită sau solară, așa cum îi spune și numele și așa cum puteți observa și voi, este zona în care pătrunde cea mai multă lumină solară și este zona în care locuiesc cele mai multe plante și animale și asta, bineînțeles, datorită soarelui. Aici trăiește orca sau, așa cum mai este cunoscută ea, balena ucigașă, despre care știm că este cel mai mare membru din familia
familia delfinilor și orcile sunt considerate niște animale foarte, foarte, foarte inteligente. Tot în această zonă trăiește și peștele albastru, care are o armă secretă, așa ca un spinosos, datorită căruia el mai este numit și peștele chirurg. Și peștele Cloft sau peștele Nemo, pe care sunt sigură că îl cunoașteți și voi din desene. Dacă coborâm puțin mai jos, ajungem în zona crepusculară sau zona amurgului, unde observăm că ajunge mai puțină lumină solară. Aici locuiește peștele spadă, care este un răpitor feroce și are pielea fină, fără solzi, și rechinul albastru, care, ce credeți, chiar este albastru. Dacă coborâm puțin mai jos, da? Ajungem în zona întunecată sau așa cum mai este denumită miezul nopții, unde apa e întunecată și aici trăiesc doar câteva animale care licăresc așa în beznă. În zona aceasta locuiesc în special peștii undițari, care sunt celebri pentru aparatul lor de pescuit, dar o să vă povestesc mai multe atunci când o să ne și bricolăm un pește undițar. Coborâm mai jos și ajungem în zona abisală, aici unde temperaturile sunt foarte, foarte scăzute și este întuneric complet, iar speciile care locuiesc în zona abisală sunt transparente și nu au ochi. Dacă ajung așa pe partea aceasta a vasului, vedeți că lumina nu se mai vede. Și dacă ajungem și pe fundul oceanului, observăm că lumina nu se vede deloc. Aceasta reprezintă zona hadală, da? Și vedem că este beznă completă, dar să știți că chiar și în această zonă locuiesc niște microorganisme care poartă numele de plancton gelatinos. Haideți să povestim puțin și despre curenții oceanici. Ei reprezintă o formă de mișcare a apelor oceanelor pe anumite direcții și sub influența anumitor factori, cum ar fi vântul, salinitatea și diferențele de temperatură. Știm cu toții că în zona ecuatorului, da, există apele calde, încălzite de soare, iar la polul nord și polul sud, apa este mai rece. Și practic, din amestecarea apelor de temperaturi diferite, din zona ecuatorului și a polilor, se produc aceste mișcări ale apei și astfel se formează curenții oceanici. Haideți să facem acum și un experiment ca să putem observa mai bine acest fenomen. Bun, așa cum spuneam, punem apa caldă, da? Apa caldă de la ecuator și pe margini punem cuburile de gheață, da? Care reprezintă polul nord și polul sud. Ia să vedem. Polul nord și polul sud. Și să vedem ce se întâmplă. Ia să vedem. Ei bine, când cuburile de gheață se topesc, apa albastră din care sunt formate începe să se așeze pe fundul vasului și să călătorească, da, spre apa caldă din mijlocul vasului. Apa caldă, fiind mai aproape de suprafață, se mișcă spre marginile vasului și pe măsură ce apa înghețată se topește, ea începe să se ridice. Astfel, lichidul rece se scufundă, iar lichidul cald se ridică la suprafață. Și acest amestec, da, determină formarea curenților oceanici.
Aceste mișcări ale apei sunt foarte, foarte importante pentru că ele ajută la migrația animalelor, la transportul de energie dintr-o zonă în alta, dar și la reglarea climatului planetei. Uite ce fain se văd curenții noștri! Hai să ne confecționăm și noi acum peștele undițar. Eu am scos deja piesele și vreau doar să vă arăt că aveți foaia aceasta cu instrucțiuni în plicurile voastre, unde găsiți pas cu pas toate informațiile necesare. Și acum o să începem să construim și noi peștișorul acesta. Așa. Este foarte simplu. Îl fixăm cu aripioarele. Dacă vreți puteți să puneți și lipici, dar să vedeți că stă destul de bine și fără lipici. Așa. Și aici în partea de sus prindem piesa aceasta care ține peștele nostru la oaltă. Bun. Și acum așezăm bateriile. Așa. Și punem socul acesta de baterii aici. Așezăm piciorul mai lung al LED-ului pe firul roșu și piciorul mai scurt pe firul negru, astfel încât observăm că s-a aprins LED-ul și punem aici undița peștișorului nostru. Și voilà! Peștișorul undițar este gata, pregătit să fie pictat. Așadar, peștii undițari sunt celebri pentru aparatul lor bioluminescent, adică antena aceasta ca o undiță, da? Care luminează în capăt și folosesc această undiță pentru a trage prada, dar și pentru a se feri de prădători. Pentru că datorită acestei lumini, ei par să fie mai mari și mai fioroși. De unde vin oare vânturile și cum se formează valurile? Oare există o legătură între vânt și valuri? Haideți să vedem. Vântul reprezintă aerul care se mișcă dintr-un loc în altul și nu știu dacă știați, dar soarele este cel responsabil pentru crearea vânturilor. Pentru că soarele nu încălzește în mod egal întreaga suprafață a planetei. Astfel există zone care primesc mai multă căldură de la soare, cum este zona ecuatorului, și zone care primesc mai puțină lumină și căldură de la soare, cum sunt polul nord și polul sud. Atunci când aerul se încălzește, el se ridică și în locul lui se așează un alt aer. Și practic această mișcare creează vântul. Când aerul se mișcă încet, noi resimțim așa sub formă de adiere a vântului. Iar atunci când circulă foarte, foarte, foarte repede, el poate declanșa uragane sau furtuni. Ei, și dacă am aflat lucrurile acestea despre vânt, haideți să continuăm povestea și să vedem ce sunt valurile. Ei bine, valurile reprezintă undele de pe suprafața apei. Ele pot călători kilometri întregi și pot avea viteze mai mari sau mai mici în funcție de vânt. Pentru că vântul, în momentul în care aerul se freacă de suprafața apei, îi imprimă acesteia din energia sa și astfel, practic, valul
reprezintă o formă de energie. Această formă de energie provocată de vânt este foarte importantă pentru navigație și chiar și pentru practicarea a anumitor sporturi. Cu siguranță știți și voi că surferii iubesc valurile. Și ca să vedem și noi cum se formează ele, haideți să facem un experiment. Punem apa colorată în această farfurie și ne imaginăm că avem aici în farfurie un ocean. Și atunci când o să suflu prin pai, haideți să vedem ce se întâmplă. Observăm că atunci când suflu, valurile se răspândesc peste tot. Acest fenomen este similar cu ceea ce se întâmplă pe suprafața oceanelor atunci când bate vântul. Și, bineînțeles că există și alte procese naturale prin care valurile se pot transforma în niște valuri gigantice care se numesc tsunami și ele sunt cauzate de cutremure sau de erupții vulcanice. Ei bine, dragilor, aceasta a fost ultima lecție din modulul Lumea Apelor. Vă invit să personalizați și voi jucăriile și să ne trimiteți poze cu acestea. Și nu uitați de activitățile interactive, unde veți descoperi și alte informații super simpatice. Până data viitoare, vă doresc spor la bricorat! Pa, pa!